Bună seara, oameni buni! Azi e data de 28 iulie 2017, ora 97 minute. Astăzi venim cu o nouă transmisiune în direct. Această transmisiune are ca text stresul, boala majorității oamenilor. Această temă a fost propusă de către Valentin Borodachi, care se află în discuție cu noi acum. Voi lăsa să comentez după ce o să termin introducerea. Dacă o să vreți să intrați în discuție cu noi, o să trebuiască să ne cereți link cu mesaj privat pe Facebook, Twitter sau Skype. Nu putem să afișăm link-ul public. Bine, avem doi spectatori. Valentin, dacă vreți să comentezi. Domnilor, doamnilor, bun găsit, bună seara, sunt Valentin și astăzi vom vorbi despre stres, boala majorității oamenilor. Vorbim despre stres, fiindcă în fiecare zi tot aud tot mai mulți oameni care spun că sunt stresați. Chiar fiind azi sărbătoare la ortodox, văzând de dimineață cineva consumând alcool, am întrebat, de ce beți? Bem, ca să ne treacă stresul. Stresul acesta nu aduce niciun fel de bine. Stresul este o principală cale a problemelor de sănătate. De ce trebuie eliminat acest stres? În această discuție dorim să aflăm cum scăpăm de stres. Bucuros aș fi dacă ar intra și medicii poftiți astăzi. Dacă vrem să scăpăm de stres, ar trebui să, primul lucru ce trebuiește, să ne împlinim somnul, să ne culcăm de vreme și trebuie să ne trezim mai devreme. Trăim într-o societate în care stresul parcă este promovat, parcă este reclamat, publicat. Îngrijorarea parcă este promovată, cum am spus. Toți, de la toate canalele, diferite știri, tot vești tot mai proaste, căci te face să te simți că parcă nu ai niciun viitor și parcă te simți că mâine e o zi în care mori. Avem în discuție astăzi domnul Ion din Crioleni, Alex de la Chișinău, Nicanor din Bălți și parcă atâția, da? Prima am vrut să vă prezint așa un fel de o povestioară. Un psiholog prezenta un curs despre efectele stresului. La un moment dat a luat un pahar de apă și a început a se plimba prin sală cu el. Toți așteptau o întrebare, adică se gândeau ca fi întrebarea este plin sau este pe jumate. La un moment dat s-a oprit, a ridicat paharul și a întrebat auditoriul, cât de greu este acest pahar, adică cu apă. Deci cei ce ascultau a spus că undeva 250-500 de grame. Atunci psihologul a spus următoarele. Greutatea nu contează. Depinde doar cât timp îl vei fi ridicat așa în mână. Dacă îl ții un minut, n-ai nicio problemă. Dacă îl ții o oră, simți o durere de braț. Dacă îl ții o zi, îți paralizează mâna. În fiecare din aceste trei cazuri, greutatea paharului nu se schimbă, este tot aceeași. Dar cu cât îl ții mai mult, cu atât se pare tot mai greu. Stresul și grijurile din viață sunt asemenea ca paharul de apă. La ele puțin nu se întâmplă nimic. Dacă te gândești mai mult la ele, începe să te doară sufletul și te afectează psihic. Dacă te gândești tot timpul la ele, îți paralizează mintea și nu mai poți să faci nimic.
De ce este important să te eliberezi de stres? Când ajungi seara acasă, lasă grijurile zilei deoparte. Unii chiar spun, lasă grijurile într-un pantof în coridor sau în antreu. Nu le purta cu tine în noapte. Nu te ajută la nimic. Chiar și cei care au stresuri de la bani, de la bancă, ori de cum, peste noapte, nu dați datoriile. Și am vrut aici să încep cu câteva întrebări. Dar mai întâi să spun de la ce mă stresez eu, în primul rând. Iată, eu mă stresez când primesc, de exemplu, o scrisoare nedorită de la vreo instanță de judecată ceva. Sau dacă am uitat gazul aprins, sau am uitat să închid apa în grădină și s-a umplut grădina cu apă, sau am uitat lumina, de exemplu, în beci, mă stresez. Dar de ce vă stresați voi? Iată, astăzi aș vrea să discutăm despre aceasta. Și prima întrebare chiar aș vrea să-i dau domnului Ion. La locul de muncă, adică mai tare mi se pare că sunteți la pensie și nu munciți acum, dar totuși împrejur aveți poate stres de la colegi, de la cineva, poate de la familie. Vă rog să ne răspundeți. Și cum puteți scăpa de stres așa, Matale? Cum ieșiți din situație? Da, întrebarea este pe o parte foarte interesantă. Este pentru un auditoriu foarte simplă, pentru alt auditoriu este foarte compus. Deci, după părerea mea, și din punct de vedere medicinal, ce este stresul? Stresul este trecerea bruscă dintr-un spirit în altul, dintr-o stare în altă stare. Deci omul se stresează când află bineașteptate o noutate, când aude bineașteptate un sunet, când vede pe neașteptate, deci toate simțurile corpului aduce organismului un stres. Deci cum se petrece stresul în punct medical? Eu cred că va veni doamna Lore până la urmă, va da și mai precise căi, dar asta este un semnal electric care depășește viteza electricității al organismului. Deci organismul are o viteză al curentului electric, o mărime, nu este nici mai mare, nici mai puțină, este standardă după sănătatea omului. Deci dumneavoastră când vă înghimpați la mână cu un ghimpe, deci acest simț se transmite la coața creierului prin tot, pentru un rând de neuroni, se întoarce înapoi, după care altele semnale care dau durerea, redă căldura, redă tipul de obiect, dar întâi durerea, ceea ce a accentuat Valentin. Deci stresul tare mult acționează provocând, aducând durere în organism. Deci cum putem noi să ne debarasăm de acest stres? Deci, știind din natură că sunt două stresuri, sunt stresuri pozitive, sunt stresuri negative, sunt stresuri care te salvează de la chiar și cancer. A descoperit de această taină un medic german care a și spus că stresul aduce la cancer, stresul te salvează de la cancer. Deci cum putem noi să ne salvăm? Primul rând, da, este odihna, este relaxarea. Trebuiește ca acel curent electric care a mers rapid și a adus daune prin electricitatea și electrocutarea
a neuronilor care nu meritau să fie electrocutați, adică să fie de aceea viteză mare sau mărime în voltaj, cum amperaj sau cum acolo. Deci trebuie să se vindece. Neuronii se vindecă foarte greu, în multe cazuri nici nu se recuperează, dar paralel le ia funcția alții neuroni. Iată, asta și este dorința principală a medicilor, ca stresul să fie, să fie anulat din organism printr-o funcție paralelă. Deci dacă omul a primit un stres, de pildă, fie de la că a murit cineva. Vă asigur, dacă vine cineva și îi spune că liniștește, lumea s-a născut că pentru să moară, pentru... Domnul Ioan, rău vă auzim. De aceea suntem acum bucuroși că a intrat și din Italia Vadimul Dugaru. De ce adresăm o întrebare domnului? Dacă mă auziți, Vadim, cum stați cu stresul? Bună seara la toți! Nu știu dacă mă aud bine. Te aud foarte bine. Din punctul meu... Italia alături. Încă o dată mulțumesc pentru invitație, domnul Valentin. Din punctul meu de vedere, cum stau cu stresul? Eu, sincer, personal, mă stărui să exclud din vocabularul meu cuvântul stres. Deoarece, odată și pronunțăm acest cuvânt, își are primul pas spre funcția lui, fie că pozitivă, fie că mai puțin pozitivă, depinde din orice punct de vedere. Și cred că dacă noi o să evităm această, așa, din punctul meu de vedere, armă psihologică, o să fie foarte mai bine, adică cu rezultate foarte mai bune. Pentru că este o noțiune în vocabular care cred că nu are niciun rost și cred că efectul ei tot la fel. Sunt de acord cu domnul Ion că s-a expus părerea, sunt de acord cu unele păreri și opinii a lui personale. El a observat că a discutat un pic și pe parte mai tehnică. Într-adevăr, sunt reacții negative în corpul nostru, atât mental, atât și fizic, pentru că normal este o legătură între aceste două părți, dar cred că mai bine să evităm toate străzile pentru a avea orice stres. Nu pot să consider că este un stres bun sau un stres rău. Pentru mine, un stres cred că este oricum un ceva care, nu, sincer să vă spun, aș putea și fără el, fie indiferent că bun sau rău. Totodată, Vadim, am vrut să te întreb, care este nivelul tău de stres? Și oamenii din jur, iată, în Italia, cum îi observi? Stresați sau îngândurați? Sau părerea ta? Dacă vorbim de persoanele băștinașe, adică italienii, într-un fel oarecare, ei nu sunt chiar așa mult stresați. Să stăruie să fie mult mai calmi sub toate lucrurile, pentru că au înțeles că stresul nu are niciun rost și cum este și o vorbă din bătrâni, nu, să nu punem tot în cap, da, sau cum acolo. Poate nu-s așa stresați italienii, știu că am mulți prieteni în Italia și undeva spun că de la ora 1 până la ora 3 toți dorm de mează. Poate și asta face ca să nu fie așa stresați. Ei, într-adevăr, au un orar... adică dacă este ora de prânz și este ora pentru ca să iei prânzul, pentru ei este ca un ceva sacru acest lucru și indiferent de ceea ce se întâmplă, ei stau la prânz și își dedică acest timp pentru alimentația sănătoasă, fără stres, așa să spunem, da, cu calm și
îmi pare ceva corect, adică nu cum în unele cazuri suntem noi, mereu ne stărim să dedicăm unele lucruri fără să stăm normal, să luăm prânzul sau dejunul, sau adică din fugă, așa spunem, întotdeauna ne stăruim și să mâncăm și unele lucruri, și cred că asta nu este ceva ok. Dar ei, într-adevăr, au un regim, îl respect și cred că regimul dat are un rezultat foarte pozitiv, pentru că, din punctul meu de vedere, și am observat, italienii au o longevitate, adică o viață mai lungă decât moldovenii noștri, și asta cât cred că influențează mai puțin stres, o alimentație mai sănătoasă, un orar, un sport, o educație mai sănătoasă. Vadim, dar care este diferența între un om stresat și între un om înțelept? Deoarece eu aș spune așa că și acela serios și acela emoționat în înțelepciune par la fel la față. Cred că diferența este doar în acțiunile lui interne, chimice, mentale, pentru că este o acțiune chimică, mentală, care dacă noi, într-adevăr, să spunem că suntem stresați cu ceva, într-adevăr, noi, în momentul dat, nu ne că o să putem să rezolvăm dacă nu o să facem o acțiune, și cred că este inutil să ne gândim negativ asupra acestor rezultate dacă noi nu am depus o acțiune ca să rezolvăm sau să găsim această soluție. Și dintr acest punct, cred că o persoană înțeleaptă analizează foarte bine lucrurile, odată ce le-a analizat, se stăruie să le implementeze, să desfășoare o acțiune și să rezolve această situație. Dar unele persoane care sunt influențate, cred că, de acest stres, este că acum rămâne în această problemă, în această idee, nu efectuează nicio acțiune și, în cazul dat, imaginar își creează diferite iluzii, imagini, rezultate în special negative, care are un efect colateral asupra corpului și chiar, desigur, asupra rezultatelor. Până îi da următoarea întrebare domnului Ion, aș vrea să te întreb încă una. Știu că în Italia populația nu este așa grasă, cum spune, toți înanți, slăbuți la asta. Cum crezi obezitatea, consumul de exces de băutură, consumul enorm de țigară, cafea, știu că în Italia mult cafea să bie, nervozitatea, oboseala permanentă, poate duce la stres sau nu? Eu cred că o alimentație sănătoasă sau chiar dacă nu sănătoasă, dintr-un punct de vedere, dacă persoanele sunt foarte influențate de această idee, poate să fie și un efect nu chiar bun. Dar dacă ne stăruim să înțelegem acest lucru că este doar o gândire greșită care duce la un rezultat greșit și ne stăruim să acționăm divers, atunci lucrurile o să fie diverse. Dar obezitatea, ceea ce pot spune despre obezitate în Europa, eu o văd foarte puțin a persoanelor de după 30 de ani. Adică văd obezitatea mult mai desfășurată a minorilor, a tinegerilor, adică a persoanelor care deja au împlinit 18, între vârsta de 10-25 de ani. Văd o majoritate de persoane obeze din cauza foarte lor multe capricii care sunt chipsurile, da, diferite mâncăruri și prăjituri, ca cum sunt fast food-urile și toate alte lucruri. Dar Italia permite persoanelor care sunt pe acest teritoriu o alimentație destul de sănătoasă, doar dacă numai noi suntem atenți la acest lucru și păstrăm o alimentație, adică mult mai sănătoasă. Cafeaua, pot să spun că nu cred că este un ceva nu bun, este consiliat chiar și de unii medici, chiar dacă este o cafea, desigur, bună.
Am fost în diferite țări, am călătorit, dar sincer să vă spun, o cafea mai bună ca în Italia nu am reușit să provez, deoarece în Italia cafeaua este cu boabe naturale, este la moment fermentată și sub această mașinuță expreso cu amperi foarte puternici creează o cafea extraordinar de bună. 2-3 cafele pe zi se consiliază. Păi, ce pot să mai spun în privința tutunului? Da, tutunul se fumează destul de mult, se fumează și în Italia, chiar dacă este, așa să spunem, într-un fel, statul se stăruie să interzic fumatul cu diferite sloganuri pe pachete de țigări, că fumul adică dăunează, creează diferite acțiuni, dar nu văd aceasta o soluție, pentru că dacă într-adevăr vrei să elimini acest tutun, cred că e mai simplu să-l scoți din vânzare fără să acționezi cu diferite sloganuri care cred că are o influență foarte mult psihologică. Deoarece efectul este că cu cât mai mult statul o să interzic ca oamenii să fumeze, cu atât o să fumeze mai mult, deoarece cred că este un marketing utilizat chiar de sistem. Cam atât. Mulțumesc, dar am vrut încă o întrebare, fiindcă ai spus despre chipsuri, că se consumă mult, dar aș vrea să întreb, dacă ai observat așa în Italia, de exemplu, la noi aici este așa ceva că la stres unii își rod unghiile. Ai întâlnit așa ceva? Asta nu depinde de teritoriu, depinde de caracter uman și fiind într-un sens oarecare toți totuna, avem aceste efecte indiferent de localitatea unde ne găsim, pentru că provine ceva din caracter. Da, într-un sens oarecare stresul și efectuează în diferite feluri modul său de a fi și cred că are și rezultate diverse. Sunt astfel de persoane, am notat în jur, dar nu pare atât de stresat fizic cât moral, poate, da? Da, mulțumesc, Vadim. Bună seara! Bună seara! Apropo, n-am intrat de mult timp, ce scuze, domnul Valentin, apropo de ce spunea domnul Vadim din Italia, mă numesc Mihai din Iași, ca să știți, domnul Vadim. Ideea este următoarea. Deci, niciodată statul nu va renunța la fumat sau la benzină. Din ce cauză? Pentru că accizele, știți ce este accizul. Deci, spre exemplu, vă dau un exemplu. Prețul de cost al unui litru de benzină este cam 30% din prețul real. Deci 60% sunt accize. Asta înseamnă accize. La fel, nu va se va întâmpla niciodată nici cu automobilele electrice care... Dacă gândiți-vă că este o mare industrie și a fumatului și a petrolului, pentru că vă dau un exemplu, gândiți-vă cât e un pachet de țigări în Moldova și cât e un pachet de țigări în România. Un pachet de țigări în România costă aproape cât costă în Italia. În Moldova un pachet de țigări cred că e mai ieftin de 2 sau de 3 ori mai puțin decât în țările occidentale. Și a doua idee, ce spuneați dumneavoastră de cafea, într-adevăr, în Italia există acel dispozitiv care se pune la ragaz, moca, parcă a fost inventat, asta zic din memorie, a fost inventat prin 1930 ceva. Într-adevăr, nu neapărat, știți că cafeaua nu face, într-adevăr, cafeaua nu este chiar neapărat cea mai bună cafeaua din Italia. Într-adevăr, să nu uităm de la vața, dar cea mai bună cafea este cea care ți-o macini. Eu fac cafea acasă, într-adevăr, vorbesc și de stres. Deci cafeaua foarte mult reduce stresul. Cea mai bună cafea este făcută la expresorul normal. Deci un expresor simplu care costă vreo 100 de euro, să zic, și se macină într-o râșniță. Bine, sunt și nu vorbim de marca Gaggia, care face cel mai bun expresor electric. Dar cafeaua în Italia cel mai mult se face în acel dispozitiv care se pune la ragaz. Și într-adevăr, stresul este boala secolului.
Și eu m-am lovit de stres, într-adevăr. Stresul e ceva care nu credeam de el, dar stresul acum e o boală specifică, e o boală modernă. Deci lumea este stresată de locul de muncă. Spre exemplu, când lucrez la privat, parcă era mai bine comunism. Era mult mai bine comunist când aveai un loc de muncă. Adică stresul e o boală care e greu de tratat. Domnul Mihai, știu că acum nu aveți de lucru. Cum s-o cotiți? Neterminarea unui lucru, de exemplu, și începerea celuilalt, cum vă pare, duce la stres? Adică unii, ca să nu se sature una și una să facă un lucru, le apădă și trec la alt lucru. Am vedere chiar acasă. Cum s-o cotiți? Stresul iese prin asta? Ajută? Nu ajută. Și să fiu sincer, chestia asta care ați spus-o dumneavoastră duce, poate să ducă la dependență de țigări, poate să ducă la dependență de alcool, poate să o iei razna, dar stresul e o boală foarte, foarte periculoasă. Deci trebuie să știi să te abții și de alcool și de cafeaua, nu. De cafea n-ai cum să scăpi, e un rău necesar. Și ultima întrebare care am vrut să vă pun. Care poate deveni stresat mai degrabă? Un om cu bani, care are mulți și nu știe ce să facă cu dânș, sau un om sărac care nu știe cum să-ți ducă zi pe zi? Cred că ăla cu bani, că ăla cu bani n-are niciodată bani. Deci când te întâlnești cu el și îl întrebi, spune că n-are niciodată bani, dar de fapt vezi că e plin de bani. Bine, mulțumesc. Am văzut că a apărut și domnul Oleg. Salut! Bună seara! Am vrut, Oleg, să te întreb așa ceva. Stresul poți să-l scoți, să scapi de el ocupându-te cu un anumit sport? Știu că da mult. Ajută ceva la stres? Da, cred că e o soluție bună să renunți la transportul public sau la mașină și să mergi cu bicicleta. Asta te relaxează, mai ales dacă faci distanțe lungi. Și iată, acum mă gândesc să vin să fac o tură prin nordul Republicii Moldova cu frații mei cu bicicletele. Dar și în mod curent, dacă în orașul, sub la aglomerat, na, poate unii locuiesc în sate sau în orașe mai liniștite, iată, domnul Mihai de la Iași, știu că are acolo o urbe foarte relaxată, pașnică, care nu predispune la stres. Pe când în megapolisuri, în orașe, măcar și ca Chișinău, e multă agitație, multe surse de stres, de conflicte. Este și la Iași, domnul Oleg. Acolo, mergând cu bicicleta, poți să scapi de așteptarea în trafic dacă e aglomerat sau de cheltuieli care te costă o grămadă transportul public subvenționat de către primărie, te costă o grămadă transportul public. Sau cu transportul privat știi că te costă o grămadă benzina, motorina, gazul și ce mai alimentezi mașina ca să meargă. E când cu bicicleta, minune, merge aproape gratis sau poți să mănânci niște orez și merge bicicleta. Totuși, cred că mai devreme, înainte să intru eu în direct, v-ați apropiat de esența, care mi se pare mie importantă, esența problemei. Faptul că se, nu știu, prin cultura modernă, prin mass media, se creează niște standarde prea înalte de viață sau greșite de viață. Se spune că neapărat trebuie să ai mașină, casă, familie, un job, să ai succes. Neapărat trebuie să fii zvelt, tras ca prin el sau de tot felul, standarde din astea, de aspect fizic, de bunăstare, etc., etc. Și oamenii, neputând să ajungă la aceste standarde, sunt mereu sub un stres de a fi insuficient de bogat, insuficient de popular, insuficient de convingător. Și asta generează un stres continuu, latent. Ajungi acasă obosit chiar dacă n-ai făcut mare lucru la serviciu sau dacă serviciul tău e să stai pe scaun și să lucrezi la computer. Și totuna obosește, distrugi, pentru că nu reușești să satisfaci așteptările celor din jur sau așteptările tale despre viață, despre
realizare în viață, etc., etc. Deci, întrebarea esențială mi s-a părut: omul înstărit, cu avere mare, e mai stresat sau cel mai sărăcuț e mai puțin stresat? Eu cred că omul care nu are mari așteptări de la viață și care nu își pune sarcini prea mari, acela e poate mai înțelept și e poate mai împăcat cu sine însuși. Vrea mai puțin, reușește mare parte dintre lucruri să le realizeze. Vrei foarte mult, vrei marea cu sarea, s-ar putea să nu ai decât sarea și viața să-ți fie insuportabilă de la sarea asta. Deci, cred că stresul poate fi evitat sau soluționat prin schimbarea atitudinii față de rolul nostru în societate, față de puterile noastre, eu știu, față de ceea ce considerăm că e problemă. S-ar putea să nu fie o problemă, s-ar putea să fie o problemă din capul nostru. Ar trebui să ne revizuim atitudinea față de viață și de la asta o să dispară cele mai importante surse de stres. Stresul e din capul nostru. Oleg, mulțumesc. Am vrut să te întreb, știu că te întâlnesc adesea cu stresul, fiindcă un activist bun, cum ești singur, organismul îți cere totdeauna energie pentru a combate stresul. Mult forț ca să convingi omul sau autoritățile ca să nu meargă pe o cale greșită, ci pe alta bună. De unde atâta energie fără stresul ai? Poate directezi cu un spațiu așa numit oricare de extraterestri ceva. De unde atâta energie fără stres? Cu alte cuvinte, trabil ești la stres. Evident, modul meu de viață, profesia pe care mi-am asumat-o sau activitatea pe care o practic ultimii ani te consumă, dacă stai să te uiți într-o parte, conflicte de câteva ori pe zi sau cel puțin de câteva ori pe săptămână, conflicte verbale sau chiar fizice, altercații cu poliția, cu funcționari de stat, cu oameni de pe stradă. Și asta ar putea să te consume, să te epuizeze. Dacă n-ai privit detașat lucrurile, cu un pic de umor și dacă nu ți-ai păstrat nervii. Și am învățat să nu mă consum. Mi-amintesc că mai mare stres ca acum îl aveam când aveam o funcție de culise în televiziune. Lucram la Mesager și făceam asistență de regie, stăteam la butoane. Butonul care l-apăsam eu dădea imagine în emisie directă. Și acolo era un stres strașnic. Atunci am făcut prima dată gastrită, atunci am început să am probleme din astea de sănătate din cauza stresului și am înțeles că trebuie schimbarea de atitudine. Dacă am știut să gestionez acel stres din timpul studenției sau din timpul acelui serviciu la televiziune la Mesager, iată-mă scălit. Mi-am zis că aveam foarte mari tensiuni când prima dată filmam în microbuz și rugam șoferul: dați muzica mai încet sau nu vorbiți la telefon. Și simțeam cum clocotește totul în mine, mai ales când el vorbea obraznic, când mă ataca, mă insulta, mă amenința sau când săreau toți din microbuz împotriva mea, atunci fierbeam. Dar dacă am început să fac chestia asta des, prin obișnuință, știi la ce să te aștepți, nu-ți faci iluzii că imediat toți o să se închine sau imediat o să schimbe. Te aștepți că chiar o să te scuipe, o să te dea jos în autobuz și tot așa. Și atunci ești pregătit. Asta vine din experiență, din exercițiu. De aceea, dacă vreți să învingeți stresul, încercați să luptați cu el și să-l evitați pe cât posibil. Detașați-vă de situație, tratați-o cu umor. Astea s-ar putea să fie secretele succesului meu. Nu am relații cu extraterestri, dar eu încerc. Uite, eu nu știu de ce, dar te-aș compara ori așa înfățișare, îmi pare, cu un alpinist care risc tot timpul. Și uite, acest alpinist poate avea stres, care totdeauna risc, doar pe munți, suși. E tocmai profesia care mă sperie cel mai tare. Eu am frică de înălțime și de adâncime. Deci n-aș putea nici să mă scufund prea mult în apă, că mă tem dacă nu dau cu picioarele, cu degetele de fund, deja mă apucă panica. Și dacă urc mai înalt decât înălțimea mea, mă apuc amețelele. Deci nu prea aș fi bun de alpinist. Pe de altă parte, mi-a zis și doamna Lori, când ea era medic și eu eram pacient într-o clinică privată la un ONG, i-am zis de frica asta mea de înălțime și a zis: învinge-o, urcă.
urcă un etaj, urcă două, forțează chestia asta, ca alpinistul. Urcă un deal ușor, urcă un muntileț și să te obișnuiești. Când te obișnuiești cu chestia asta, și sursa de stres devine mai puțin periculoasă pentru sănătatea ta. Deci da, dacă aș vrea să-mi înving frica de adâncime și de înălțime, va trebui să fac alpinism. Deocamdată nu mă deranjează pentru că nu locuiesc în blocuri înalte și le evit și în lift încerc să mă gândesc că am podeaua sub mine, dar nu un hău de 10 etaje și mai ușor. Uite, dar încă o întrebare am în privința politicii, dacă luăm stresul în politică. Iată, duminic planifică a fi un protest. Ce îndrumări ai putea ca să dai la lume ca să nu fie anumit stresată, dar să scape rezultatul dorit de la protest? Căci se întâmplă așa că lumea e stresată, iar politicienii de fel. Nu. Probabil politicienii au stres și coșmaruri de la faptul că vor fi prinși cu minciuna, cu hoția. Și deci sfatul meu ar fi, dacă ai comis chestii din astea, să te retragi din politică sau, dacă ești începător în politică, să nu comiți chestii pentru care să te temi și să te stresezi. Și atunci, dacă ești onest ca Brega și sincer, nu ai de ce să te temi că o să fii prins cu oca mică. Și o să dispară o sursă enormă de stres. Eu cred că politicienii, de fapt, sunt niște demagogi, niște actori și care, de fapt, au învățat să spună oamenilor ce așteaptă oamenii să li se spună minciuni, adică vorbe goale, deșarte. Iar când îi întreb de fapte, ei se înceapă a bate câmpii, să divagheze, să toarne apă de ploaie și să pierzi firul gândului cum făcea Diacov, cum făcea Lucinski, cum face Marian Lupu, maestrii ai divagațiunilor. Eu sper că o să vină vreme când oamenii nu o să mai aleagă în funcții importante în stat astfel de personaje, ci oameni care nu au prea multe realizări, dar de pe fața căruia se vede că vorbește sincer, curajos și că nu are de gând să se ocupe de furturi din banii publici. Mai bine să aleagă niște oameni săraci, despre care ai certitudinea că nu a furat niciodată, decât să alegi niște oameni bogați despre care ai suspiciunea sau o grămadă de presă scrie că au furat la viața lor. Ce s-au gândit moldovenii când i-au ales pe bogătanii ăștia primar de Orhiei și de Bălți sau prim-ministru și mai nu știu ce? Cum, la ce s-au gândit? Că o să se împartă cu ei din milioanele ce? Ei din contra au venit în funcții mari ca să-și îngroașe milioanele, să facă miliarde. Așa că lăsați cochetarea, cel mai sărac popor al Europei, lăsați cochetăria cu cei mai îmbuibați mafioți. Mafioții să stea la pușcărie sau să tânjească dintr-o parte că nu pot ajunge în politică. Nu mai votați din ăștia bogați. Mulțumesc. De mult așteaptă Alex, el primul care a venit și s-a supărat că de ce nu îi dăm cuvântul. Am vrut să-l întreb două întrebări. Alex, ești aici? Da, sunt. Ok. Eu celălalt Alex minor am vrut să întreb. Fiindcă întrebări pentru dumnealui speciale, așa. Celălalt numai intră și iese, că înainte era director la Curaj TV, acum nu mi-i place. Atunci, Mihai, te întreb singur. Uite, unii au stres, dar unii. Altul la stres spune că nu are aer, de exemplu, la stres. Cum de înțeles? Unul ei trece stresul prin fum, iar altul îi trece stresul luând aer în plămâni. Păi nu înțeleg. Nu prea am înțeles, dar vreau să spun că toți... Nu înțeleg ce ai vrut să spui, dar vreau să spun că toți fumăm. Și tu fumezi și eu fumăm. Ba da. Pentru că dacă ești... Era un studiu acum nu știu câți ani, că dacă erai lângă cineva care fuma, inhalai fum, adică trăgeai fum fără să vrei și mai mult inhalai decât el. Dar cum s-o poți, Mihai, copiii sunt mai stresați chiar la moment acum sau sunt mai stresați bătrânii?
Parcă bătrânii nu ar trebui să fie stresați. Au pensii, au cum de cum. Nu. Distresat copiii ăștia mici, nu. Dar tinerii care o iau, să zic, să căsătoresc, normal că stresați. Că n-au casă, n-au aia. Și ăsta e un stres foarte mare. Seara chiar ai făcut un stres mamei mele. Când am întrebat cât are mama la singură pensia și mi-ai spus că în banii noștri are 13.000, când mama primește 1.000 de lei, chiar ai făcut pe loc un stres. Da, da, mama mea a lucrat și după pensie. La noi s-au mai mărit salariile acum la ăștia care sunt bugetari, dar la ăștia de la privat e mai greuț. Și în partea asta a Moldovei salariile sunt foarte mici. Spre exemplu, dacă te duci în părțile Timișoare încolo, salarii la privat sunt chiar triple față de la noi. Deci acolo un 3-4 mii de lei. Tu gândești, eu cu facultate la privat n-aș avea, să zic, 15-16 milioane de lei, 1.600 lei românești. Iar unul care este brancardier, știi ce înseamnă brancardier? E muncitor care e cară bolnavi la spital. Are 2.300 de lei. În parte, înseamnă vreo 500 ceva de euro. Adică aproape 11.000 de lei. Nu poate zic eu. Da, 11.000 de lei. Cu turii, cu sporuri. Sporurile sunt foarte mari. Ăsta e stresat, zici tu. Plus ciubucul care mai ies. Uite, încă o întrebare vreau. Mulți la stres folosesc cuvinte necenzurate. Aceste cuvinte necenzurate apar numai la stres? Ce părere ai? Nu apar numai la stres. Spre exemplu, spunea domnul Oleg că în Iași traficul e mai liber la biciclete. Nu. Deci eu n-aș merge cu bicicleta că mi-e frică. Eu care sunt șofer și merg 10-15 km pe zi, vreau să zic că sunt foarte stresat în momentul când îmi apare un biciclist pe trecere de pietoni și merge, trece în fața mea. Și dacă îl calc, eu nu-s vinovat. Legea mă absolvă. Și ăsta e un stres. Deci la noi legea spune că ăștia care merg pe bicicletă nu au voie să meargă, trebuie să dea ei jos, să meargă frumos, pentru că e vehicul în mișcare. Ultima întrebare că te întreb și văd că a apărut și doamna medic Lore. Acum o să întrebăm pe dumneavoastră, dar dacă am spus de cuvinte necenzurate, n-am cum să nu pomenesc că unii nu folosesc cuvinte necenzurate, de exemplu ca mine, dar mestecă gumă, de exemplu, la o conferință, ceva. Dacă mestici o gumă, stresul se alertează dintr-o parte puțin. Cum s-o poți? Așa ori nu? Este, dar nu e un lucru frumos. Mama! Deci este, într-adevăr. Într-adevăr, dar stresul nu e frumos. Bine, mulțumesc, Mihai, mult. Doamna Lori, mă auziți? Pasiba. Aud, dar nu mă dau provocărilor acum seara. Iar mă gândeam, zic, nici un medic nu o să fie astăzi. Nu, asta nu e interogată, e un fel de tragere la covor. Nu o să reușești. Eu așa o să intervin pe parcursul discuției. Dar cu mesticatul gumii chiar uneori îi liniștește, deoarece pe oameni, deci asta se asociază, e frumos, nu e frumos, mă rog, când dacă ești, depinde într-un spațiu public unde este multă lume, unde ai în vizorul mai multor oameni, da, nu mai, chiar atunci nu te stărui să nu mai mestici acea gumă. Dar când ești așa, într-un cerc mai restrâns, dacă ești stresat, guma chiar într-un fel atenuează stresul, că se asociază cu procesul de alimentare. Și omul când mănâncă, un pic se liniștește. Așa că mulți, de ce în perioada, când au perioade așa mai stresante, apare așa bulimia, când mănâncă foarte mult. Mănâncă, indiferent ce, dar de obicei mănâncă prăjituri, dulciuri, când mai ușor.
și sunt mai gustoase ca să se liniștească. Așa că mesticatul gumii uneori chiar e indicat. Nu mai se duce cont, mă rog, de exemplu, dai un interviu la televizor, nu o să te apuci să mestici guma atunci. Dar vedeți cum și președinții, de exemplu, a Rusiei era cu Ucraina și mâncau alături gumă. Iată, azi la aeroport, acolo am observat un gardian. Când protestatarii s-au apropiat de mașinile care vreau să iasă de la aeroport, apoi unul din gardienii a zis la protestatari să facă loc și l-am observat pe odată pe filmare cu început să rup gumigumă. Bine. Doamna Lore, putem să coti stresul principală cauza bolilor? Da. Cu regret, e una din principala cauză a bolilor. Foarte multe. Este așa în medicină, așa un compartiment psihosomatică care exact relatează toate acestea acțiunile nefaste asupra organismului a stresului. Însă și expresiile care sunt, care îmi stai în gât, îmi stai când la frică, de exemplu, că a înțepenit sau iard călcăile de frică sau multe altele, ele relatează anume legătura, dacă de amintit vorbele care sunt în popor, care de mulți ani până nu era această știință psihosomatică, adică ele relatau anume legătura emoțiilor negative cu organismul. Da, e o direcție care se ocupă acum psihosomatică, anume se fac studii care sunt confirmate deja și anume stresul asupra, adică a lui, acțiunea lui nocivă și distrugătoare asupra sănătății omului. Cu regret e așa. Uite, la noi acum, la nord, s-a început un vânt puternic, chiar pe loc m-a stresat. Uite, toată lumea știe că stresul este principalul cauzător, cum ai spus, de boli. De ce până acum nu s-au găsit nicio soluție la această problemă, care undeva se confruntă 80% din populație? Și asta e adevărul. Sau sunt totuși medicamente, numai prin pastile sau? E vorba de posibilitățile oamenilor de a gestiona stresul. Nu au pregătire. Eu cred că așa sunt o bună pregătire de a gestiona stresurile. Sunt, de exemplu, cred că la budiști, prin Tibet, ei acolo au practici, diferite practici se poate gestiona stresul, dar la noi nu este în cultură educație de a gestiona stresul și așa o problemă de care se discută, este discutată de medici, de psihologi, că cum afectează stresurile, diferența este afectează bărbații și cum afectează femeile. Eu cred că luând în considerație că infarcturile, ictusul cerebral sunt mult mai des întâlnite la bărbați și la o vârstă mai tânără decât la femei, eu cred că poți face o concluzie că afectează stresul, afectează sănătatea bărbaților mai mult. Și una din cauze este că femeile și-au găsit la nivel de instinct, la nivel de milenii, că ele vorbesc mai mult, că bărbații erau la vânătoare, nu aveau când sau erau la război, nu aveau când vorbi mult între ei. Dar femeile s-a certat cu cineva, are niște neplăceri. Una din primele reacții a femeilor este să discute cu prietena, cu rudele, cu colegii și aceasta este salvator metoda de a te expune. Când te-ai expus, ți-ai aranjat și gândurile la loc, o leacă, știți cum zicem popor, ți s-a luat de pe inimă, știți, dar ele vedeți că e
această vorbă din popor, iarăși vorbesc la această înțelepciune care de sute de ani confirma, adică influența negativă a stresului asupra sănătății. Și ele s-au expus, au discutat, a mai sfătuit-o ceva prietena, ruda, a mai încurajat-o și mai și pot depăși situațiile de stres, nu, adică mai fără a se răsfrânge atât de negativ asupra sănătății. Dar bărbații din cultura, iarăși dintr-o cultură așa care milenară a popoarelor noastre, când tu nu trebuie să plângi, tu nu trebuie să te vaicări că tu ești bărbat și până la urmă, dacă așa de obicei le spun chiar la băieți când s-a lovit, când e mic sau când cineva, de exemplu, la școală i-a luat un caiet sau sunt stresuri și pentru copii. La dânsi o altă lume a copii, lumea copilăriei. Și el este cumva, de ce plângi, de ce te-ai supărat, de ce ai venit vaicări că ai pățit asta și să avem ceea ce avem, că bărbații se închid în sine și unii din ei se mai apucă de băut sau își manifestă că consecințele stresului sunt foarte diferite, altul se duce și cineva l-a provocat și i-a zis o singură vorbă și a răbufnit și a intrat, s-a bătut sau și după asta, ori dacă a băut, tot așa este foarte vulnerabil când e stresat și a mai băut un pic, se bate și mai ajunge și prin banca acuzaților. Eu consider că nu avem cultura aceasta cum au practică, se practică la budiști, se practică la cei de prin Tibet de a gestiona stresurile. Mulțumesc, Socut, că sunteți un medic bun, fiindcă dacă domnul Oleg Bregă face consultații la dumneavoastră, atunci sunteți bun înseamnă. Dar totuși, cum putem noi măsura nivelul de stres în organism? Să spunem că acela e foarte stresat, de exemplu, celălalt mai puțin. Sau să mă compar cu dumneavoastră, spun că eu sunt mai stresat. Cum asta? Este un test oricare? Asta e pur profesional, cum manifestările stresului asupra sănătății. Dar pentru cineva, de exemplu, pentru o domniță că nu și-a putut cumpăra pantofii care a dorit, ea va interpreta ca o catastrofă mondială. Iar pentru cineva și-a pierdut serviciu, ori a pierdut mulți bani într-o afacere și el, asta e individual, adică e destul de individual. Nu, depinde de personalitate, în primul rând. Sunt stresuri majore care se răsfrâng negativ asupra tuturor, dar este și destul de individual. Depinde de tipul de personalitate, de educația care o are și însăși de... Sunt oameni care sunt căliți, să zicem așa, la caracter, dacă te poți exprima, care au trecut prin multe și viațele au căpătat o anumită experiență și au în rezultatul acestei experiențe, care, mă rog, cu regret oricum e negativă dacă a avut de suferit multe stresuri în viață, de trecut prin traume sufletești și până la urmă și-a dezvoltat o anumită rezistență. Iată, de exemplu, domnul Rotaru, Nicu Rotaru, Nicanor din Vâlți, ne scrie, fiindcă el astăzi nu are microfon, ne scrie așa, femeie deseori plânge și prin asta elimină toate emoțiile negative, iar bărbații sunt mai tăcuți și închiși în sine. De aceea des apare stresul la ei. Sunteți de acord? Și dumnealui tot e medic. Da, asta pe numai ce am vorbit despre asta. Femeile discută, m-a plâns,
ceva s-a apucat și face acasă menajul, face o curățenie generală și amintește ea de niște tigăi, de niște ceauni că trebuiau de mult curățite și undeva este un mod de a descărca, adică oricum e mai benefic de a descărca decât să margă să se încaiere undeva la o bătaie sau să facă abuz de alcool. Da, femeile la nivel de instinct au găsit o modalitate de a mai așa, mai sănătoasă de a depăși situațiile de stres. Eu, uitați-vă, cam cum s-o cotiți? Câte emisiuni ar trebui? Discuții am putea face noi sau alții ca lumea să scape totuși de stres? Căci m-am uitat astăzi, internetul e plin de emisiuni, de sfaturi despre stres. Și lumea tot este stresată și stresată. Ei, acum, în secolul 21, dacă era prin primele rânduri bolile cardiovasculare, oncologice, acum, totuși, în secolul 21, cu regret, primul loc îl va deține chiar în curând. Va fi asta depresiile. Depresiile sunt în rezultatul stresurilor și incapacității omului de a gestiona aceste stresuri. Emisiunile, nu știu cât de des e gata să... Eu mă gândesc dacă ar fi posibil, da, hai zicem, nu atât de des, când e așa foarte des, oamenii nu acordă atenție. Două ori pe lună ar fi suficient. Și ar fi bine ca să fie cu exemple. Mie foarte îmi plac din Orient, care, să zicem, care sunt, dau cu exemple. Mereu o întâmplare sau o fel ca o snoavă, ca o, mă rog, ceva așa, o modalitate de exprimare. Exemplele se memorizează mai bine decât teoria pură. Și dacă cineva e gata să vorbească, să povestească cum a trecut printr-o perioadă grea a vieții și cum a depășit, pe exemplu propriu, această situație, aceste modele care le auzi indirect de la cineva se memorizează mai bine, ele sunt ca un exemplu. Adică cum ai putea și tu proceda în anumite situații de criză, de stres și totodată sunt așa de încurajare că, uite, a putut depăși stresul, cred că voi putea și eu. Cel mai bine ar fi nu de discutat teoria care au mulți care autori care... conduc emisiuni, scriu cărți, scriu articole, e, da, câteodată e pură teorie, dar e bine cu exemple concrete de a da. Dacă de făcut emisiunea și de discutat acest subiect, corect ar fi cu exemple. Fiecare să postească un exemplu propriu din viața lui, sau nu neapărat a lui personală. Cineva din cunoscuți, din rude, că uite, nu neapărat să-l numească cine, a trecut printr-o perioadă grea, acum a reușit să depășească acele momente. Așa, cred că mai bine ar fi o discuție așa mai caldă și exemplele sunt așa mai... să zicem, pe o notă mai pozitivă și totodată o soluție, deja o soluție, vezi că sunt soluții. Spate de discutat când cineva are, uite, trece, are, să zicem, foarte o situație dificilă s-a creat, dacă e gata să discute, să se dea cu părerea restul, cum ar putea ieși din acest impas. Eu sunt pentru discuții. Pentru discuții să învățăm bărbații să expune femeile. Am și ultima întrebare care aș dori să vă... Dar nu te poți lăsa deloc de întrebări. Care vreau să vă testez așa ca medic, să văd dacă nu știu. Nu m-am mai testat ca medic. Eu acum nu sunt ca medic aici. Eu sunt așa. Bine. Ca... Așa întrebare.
experiență. La stres. La stres se măsoară tensiunea sau pulsul? Și una și alta. Da, dar mai tare se măsoară pulsul. Fiindcă tensiunea poate fi normală, dar inima se zbate tare, tare. Eu insist ca ambele. Insist ca ambele. Tensiunea măcar cel puțin ca să te bucuri că ea e bună. Măcar tensiunea e bună. Ei, pulsul e 100, m-am speriat eu tare, dar măcar tensiunea e bună. Și tot e motiv ca să o măsori. Da, da. Dar totuși, cum să dirijăm organismul nostru interior ca să nu ne stresăm? Cum poți să facem un fel de frână, tormoz? Ba, nu poți face, situațiile de stres sunt diferite, așa, sunt unele numai, cum să zicem, recomandări generale, așa, că, cum, ce ai putea să faci, de exemplu, exerciții de respirație sau să-ți faci accent, să-ți amintești ceva din emoții pozitive care legate de un anumit loc, să-ți amintești când ai fost cândva la mare, sara și te-ai plimbat pe litoral. Aici tot poți destul de individual să te apropii de cum tu ai putea sau să spui, sunt unii că spune o rugăciune și amintește cum își spune o rugăciune și el dacă spune, în timpul ăsta cât spune rugăciune, altul face sport, altul da, se duce și a alergat acolo 3 km, 3-5 și deja e salvator pentru el. Până la urmă fiecare reușește individual să-și găsească, așa aș zice eu, cam aș exprima resursele interioare. Fiecare om are resurse interioare. Să-și activeze în aceste momente resursele interioare. Altul are nevoie să facă o pauză, să izoleze de toată lumea, s-a închis, a pus și a ascultat muzica preferată sau a citit, să zicem, un articol, cultură, artă, știință, fiecare are pasiunile lui. Și în aceste momente, resursele interioare îl ajută să depășească stresul. Altul se duce și în noapte, că îi place, altul pictează. În momentele astea, când faci o activitate, m-am zis deja că mai discuți cu cineva și îți poți, aceste resurse ți le poți mobiliza ca să te ajute să depășești stresul. Altfel, cel mai bun, cel mai mare dușman pentru om e omul singur și cel mai bun prieten e tot omul singur. Asta nu e vizibil, nu toată vremea e vizibil. Ceea ce ai suportat un stres, ai suportat altul și așa parcă îți pare că a trecut, pot să interpretez greșit, că uite, am avut voință, am avut putere și am depășit această situație care s-a fost stresantă pentru mine, dar ea poate să răsfrângă că peste câteva zile te-ai trezit cu un ulcer, un ulcer stomacal sau tensiune majorată sau altceva. Doamna Lori, eu vă mulțumesc mult, le dăm voi și altora care așteaptă aici mult și vreau să spun că ați scris aici ca să nu vă laud, dar eu vă laud totuși în limitele adevărului. Sunteți un medic bun. Îl avem pe Mihai Acvarium și aș vrea până a spune dumnealui ceva să întreb mâncarea semințelor de răsărită, mătăratul prin grădină, de exemplu, facerea curățenii sau un apartament, credeți că scoate totuși stresul? Mulțumesc, de să-mi spun eu wow, niște minciuni de mele. Ați pus o întrebare cu mătăratul, cu lucru, orice îndeopsi, orice lucru, mai ales cel fizic, îți scoate stresul garantat. Orice stres scoate garantat. Dar ca să avem imunitate la stres, trebuie să fim vaccinați. Dacă vaccina asta sunt anumite dificultăți prin care noi trecem.
De obicei, cel mai bine ca să treci prin diferite dificultăți la o vârstă mai fragedă, ca să ai imunitatea asta, cum la fragedă, așa, la, în jur la 20 de ani, ca să ai imunitatea asta la diferite probleme din viață, ca să nu se stresezi tare. Dar cel mai bun totuși lucru, e că ați spus cu maturatul, cu ăsta, este lucru fizic sau sportul, așa ca să spunem. Lucru fizic sau sportul e cel mai bun ca să poți ieși din stres. Dar mai bun decât asta e să fii vaccinat la o vârstă în jur la 20-30 de ani, maxim 30 de ani, să fii vaccinat în diferite... Cum să te vaccinezi? Ia ca care faci acum băiatul ăsta tânăr, să-i cum îi spune, Alexandru, ești pentru noi, pare mi că el ne-a dat link-ul de participare. El se ocupa mult cu lucrurile astea de activism. El se vaccinează garantat. El la 20-20 ceva de ani, el n-a stresează absolut din nică. E ca să vedeți, el prin viața streacă, chiar să-l urmărim, de Doamne, străim noi să ajungem să-l vedem mai în vârstă, așa, la vreo 50 de ani. El n-a stresează deloc. Mihai, cred că ai avut examene așa în viață, chiar și la școală. Ai avut atunci mai mare stres sau acum de la viața asta de fiecare zi acum? Spun sincer, la examen era stres și tare rău că examenul este era o dată în an. Ia că am cu tezele astea la copii este, sunt pe quartale, se fac niște fel de teze, sunt mai desă. Și ei se stresează și fac imunitate la stresul ăsta. Lucrurile astea trebuie, la o vârstă mai fragedă trebuie să se întâmple mai des. Examene diferite, ar fi bine să și niște IQ-uri de astea, de pus diferite feluri de, la oameni, la vârstă fragedă, ca ei să facă imunitate la stres. Nu streseze pe orice fleac sau acolo, chiar orice nu s-ar întâmpla din viață, nu streseze. Sau maxim, minimum să streseze. Da. Uite, îmi plac protestele și știu că ești un bun susținător la proteste. La protestul de duminică, dacă plouă, lumea trebuie să fie stresată pe Dumnezeu că a plouat. Și nu a fost protestul, de exemplu, că ploaia îmbrăște sau pe guvernanță. Valentin, dă-ți gărim, am gărit un leac de stres, dă-i poți zgrim cumva, suntem aici mai mulți oameni, zgrim așa, mai... Să ne ceva, să ne mai sfădim, să ne mai certăm. Da, eu de asta suntem provocați la protestul de duminică, zic. Cine trebuie să ai ciudă? La? Pe Buddha. Uite, eu am ciudă cu scuze rigoare că nu l-am văzut niciodată pe domnul Acvariu. Ăsta e un stres pur și simplu. Îmi cer scuze dacă vorbesc așa, domnul Acvariu. Nu, eu spun, dacă tot mergi vorba, că nu m-ați văzut. Pentru mine nu e o problemă, eu așa mă pot deschid camera. Dar eu nu vreau să ajung o vedetă pe internet. N-am scopuri politice, nici departe n-am diferit scopuri de astea, de a ajunge un blogger sau un blogger. Eu intru, ne-am așa găsit aici, intru cu voi, îmi spun părerea, vă mai ascult pe voi și asta e tot. Pur și simplu nu vreau. De nu, n-am. Ești vedet, cunosc pe voce. Poftim? Pe voce, de pe voce las-mă cunoască, las-mă cunoască, da, pe voce, mă rog. Dar eu nu vreau să ajung așa, nu că vedetă, cineva, o vedetă în sensul bun sau rău cuvântului, nu vreau. Voi sunteți acolo, mai faceți filmulețe, aveți activismul vostru. Eu sunt o persoană neutră în situația asta. Pur și simplu mă expun cu părerea și nu vreau să ne afișez mimică pe internet. Cam asta. Și e timpul, domnul Bordache, v-ați făcut acolo o listă de întrebări pentru toate persoanele. Des, poate schimbăm tema, des mai... Schimbăm mai după ce ori vorbi toți. A, bine, ok. Dar dacă ai ceva de spus acum urgent, poftim. Hai mai întreb și o să-i spun. Te întreb, uite, în Republica Moldova este legea antifum, 271. Dacă lumea tot e mai stresată și mai stresată, nu îți pare că ar trebui legi împotriva celor stresați? Deci, spune, eu singur fumez, eu le-am pădat de vreo două ori, dar acum fumez în prezent. Eu s-o cot cu scumpirea asta țigărilor, e o prostie mare. Dacă ți-a fumat lui dăunător, el trebuie să fie interzis cu tătuna. Ori fumeți, și eu trebuie să plătesc niște impozite nebune pentru și. Știi, pentru și, e că pachetul de țigări 17-20 de lei, cândva costa 3-4 lei.
Pentru ce eu trebuie să dau banii ăștia la stat? Pentru ce? Mie, eu n-am nici facilități, nici la medicină, nici la nică. Numai că eu slepăt fumatul, dacă el e periculos, statul vrea într-adevăr, eu slepăt fumatul, pur și simplu nu se vândă țigări. Eu o să mă chinui o săptămână, două, trei, o lună și o să lepăt asta. Dar statul m-a pus pe mine ca pe un narcoman, m-a pus pe droguri ieftine și treptat ne le-a scumpit. Și acum scoate bani din mine, ia că asta eu văd aici, tot problema asta. N-am probleme cu fumatul în spațiu public, mai deschis, închis. Da, e normal, nu trebuie să fumeze. Eu am o problemă doar cu prețurile astea. Dacă ei se gândesc la sănătatea oamenilor, să interzic fumatul și tăță să lepide și sănătatea. Ia că asta e. Dar uite, cum s-o poți un cetățean care îți duce la un protest? Sau chiar la serviciu, da. Nu luăm atâtea protest, îți duce la serviciu ca să-și hotărască întrebările, trebuie numai decât să bat pumnul în masă sau numai decât să fii stresat și apoi cam la noi în Republica Moldova toți învățați așa. Dacă nu strigi, nu ocărăști pe cineva, atunci nu-ți hotărăști întrebarea. Cum s-o poți? Eu niște întrebări scotăresc, de obicei, normal, întrebările scotăresc pe cale pașnică, normală, dar sunt oameni, chiar pentru funcționari așa de stat, spunem, așa, mai mărunței, că dacă nu rezolvi problema, apelezi la poliție sau la procuratură, sau dacă a să vezi, chiar să spun sincer, soția mea că nu născută. Nu ne-a plăcut acolo niște lucruri și am spus așa, băi, dacă nu faceți aici atât după cum trebuie să faceți, chem poliția sau depun o plângere la procuratură. După ce am spus cuvintele astea, tățul și-a putut să facă, tățul s-a fost normal. Dar până atunci aș ședeau cu gura căscată și erau bani de la mine. Dar eu eram șocat. Și erau, când soția trebuie să nască, și erau bani de la mine. Eram șocat, ședeam și mă gândeam, băi, să le dau bani, cui dau banii ăștia, pentru ce banii ăștia? Și eu zic, mă gândesc, adică să le dau bani și știi cine știi ce ar face, și mă gândesc, eu deodată le-am spus. Ori, așa, am bătut pumnul în masă, am spus așa o leacă grubă, cum spun franțuzii, știi, am spus o leacă grubă. Și am spus, ori vă faceți datorie normal, ori nu, sun la poliție, chiar amuși, vine poliția și ne lămurim noi. Pentru ce banii ăștia, cui și deșină? Uite, dar poate altfel trebuie să procedezi. Iată, de exemplu, unii spun, chiar medici recomandă terapie cu țipite. Adică ca să ne iasă tot din organismul nostru stresat, așa, trebuie să ne ducem la o pădure sau în mașină, chiar în mașină mai puțin, dar la pădure, să dăm drumul la voce, să țipăm acolo și vii acasă nestresat. Bun, dacă tot îmi permis să-i segregesc, țipitele astea, țipitul este între două persoane, mai ales în special, nu între în pădure, dar țipitul între două persoane dă un efect. Asta e tot aceeași luptă, că cum te-ai lupta cu persoana aceea. Și dacă tu ai răcânit la dânsa sau ai spus niște lucruri, asta așa e intrat în mentalitatea noastră, la nivel de gene, de nu știu ce. Și dacă noi, printr-o cuvânt mai ăsta, simt că e învins, asta îți dă o plăcere oarecare. La așa la care o pierdut, îi dă din potrivă, îi dă un stres și niște lucruri. Asta nu sunt lucruri normale, dar totuși dacă în loc de să vă duceți în pădure să strigați, mă gândi, faceți niște sport, eventual cu tot cu strigăte sau ceva de felul ăsta. Sportul totuși e cel mai bun. Sportul și lucruri fizice e cel mai bun ieșire din stres și de a scăpa de stres. Mulțumesc, timp, ai să mai revie. Am întrebare pentru domnul Ion. Aștept tare de mult și eu l-am întrerupt, fiindcă nu ți auză la dumnealui. Să zici că râsul provoacă liniște la stres. Eu, de exemplu, am un motan care îmi îndeplinește orice comandă. Când îl chem și îl învăț așa română, corect, cum spui, să vii la toate comentele. După care mor de râs. Dar voi, am în vedere chiar și domnul Ion, aveți ceva animale sau cineva care, sau copii, nepoți, care vă jucați și vă trece stresul? Eu am crescut în animale. Crescut vaci chiar în mijlocul, chiar în centru, dacă să luăm chiar și compasul, să tragem centrul orășelului Criulei. Am avut și pisici și oi. Deci știu una, sunt convins că sunt factori care nu numai că liniștește omul stresat, stresul nu se liniștește, stresul se alină.
Deci, mânghetul pisicii, sau când vă culcați pe oacă, pe buhai, pe cal, și închideți ochii și cineva să ducă acel cal să margă încetișor, să știți că ajută mult stresului, chiar și mult, mult alină bolnavii de paraliciu cerebral copilăresc, da? Dar ca să mă înțelegeți corect, s-a întrerupt fiindcă într-adevăr am probleme cu microfonia, cu microfonul, microfonia, îmi cer scuze, cu microfonul. Eu vreau să dau o pildă ca să înțeleagă toți ce înseamnă stres și ce face stresul. Iată, omul se urcă pe o funie în munte. El se uită, privește în sus. El este convins că funia este agățată bine. El este convins în mușchii lui că îl ridică în sus. Și momentan se rupe funia. Ce se petrece în om? Iată, această schimbare bruscă a spiritului, deci din convingere în neștiință, în neconvingere, începe creierul să funcționeze altmintrele. Deci el a primit un impuls de curent electric care omul nu l-a avut până la acel moment. Și începe ce să facă? Începe să ajute să formeze în organism mai mult adrenalină, să dea la inimă adrenalină, să lucreze mai apăsat, mai pronunțat, să nu moară. Deci organismul luptă pentru supraviețuire. Cine l-a făcut? Stresul. Și chiar de se lovește, organismul luptă să învie. Dacă este rănit tare sau dacă funea mai rămâne careva capăt sau rămâne a doua fune de rezervă, deci el trece pe a lui. El începe creierul să lucreze mai repede, inima mai bulversată, pulsul este mai mare, deci el începe să lupte pentru supraviețuire. Am spus la început că este două feluri de stres. Stres care distruge omul negativ, care duce și la cancer, dar este stres care și te vindecă de cancer. Deci, este necesar ca această medicină spirituală, medicine spirit sau psihologi, trebuie să mai mult să cerceteze oamenii și să vadă rezultatele la schimburile lor bruște, fie în societate, chiar că dai pildă des cu omul dacă stresat, el bea vin, bea... El nu stresul duce la vin, vă asigur. Pe dusul îl duce la vin convingerea de că el a pierdut o luptă. Aici este o altă mișcare spirituală, deci neconvingerea în sine că el poate să câștige, poate să învingă. Și asta îl duce pe mulți, chiar îi duce la suicid, duce la, la crime, chiar iau arme, merg la, și omoară unul pe alții. Deci asta este o altă stare, numai nu este stresul. Și stresul, cum am spus, el se poate învinge doar prin alienare. Deci, dar ce spuneți? Da. Ce spuneți în privință la cei ca să scăpăm de stres? Ce pot să spun? Trebuie în primul rând... Nu, ca să scăpăm de stres în privință, eu nu mi-am terminat gândul, în privința aceea ca să ne facem cât mai mulți prieteni. Da.
stresul și prietenia sunt, vreau să le despart, ca să scăpăm de stres, eu îndemn absolut pe toți să se învețe la neașteptare. Poți pe neașteptate să te lunici, poți pe neașteptate să auzi că cineva este bolnav, poți pe neașteptate, multe, multe se întâmplă, deci omul trebuie să fie calm, deci nu trebuie să fim nervoși. Ca să avem mulți prieteni, evident, este în primul rând o muncă fizică de a asculta. Oricine ascultă mult, ascultă prietenul, este mai răbdător, vine chiar și în ajutor, deci el învinge, practic, bariera asta de a dispărți om de om. Deci, din contră, spiritele se unesc într-așa caz. Deci, mai mult, ca să avem prieteni, trebuie, în primul rând, cum am spus, să ascultăm, dar trebuie să avem și dorință mare. Deci noi atunci învingem ceea ce spui, bine, prin alte cuvinte, stresul de prieteni. Asta am vrut. Eu cred că dacă nimeni nu mai are nimic de comentat, atunci putem să încheiem discuția aici. Deci să încheiem, trebuie să mai schimbăm tema și mai grim la, eu știu, una alta. Suntem mulți, taman, avem. Domnul Borodache, deschide microfonul, că vorbești, nu te auzi. Zic, unii consumă, iată, de exemplu, cât 3 litri de dulceață la stres. S-o pus la masă și mănânc atâta. Cum s-o cotiți? Asta e o boală deja. Asta e bulimie, da, e diagnoză. Încearcă să-și amelioreze consecințele stresului, un fel de alienare. Așa să zicem, adică foarte mulți la stres încep să mănânci și în special dulce și în cantități așa exagerate. E similar cu să mestici guma, adică această masticare, acest act de masticare, el îi, într-un fel îl liniștește pe om. Am zis deja de asta. Dar sunt care, într-adevăr, exerciții mai bine de respirație, care de făcut sunt multe recomandări chiar de la ceași din yoga, exercițiile de respirație, un pic de exerciții de respirație, a spus Ion, de animale care au animale de companie, să joace cu un animal și să discute cu prietenii, cu rudele. Activitate fizică, ori așa, ai luat sapa și te-ai dus la câmp și când ai mai prășit, cât de cât s-a atenuat, dar și trebuie discutat. Dar sunt stresuri care nu le poți depăși de sine stătător. Eu știu că iarăși nu e aceeași cultură, nu e aceeași educație, că adică la noi în țară cel puțin, să te adresezi la un psihoterapeut, un psiholog clinic, adică care cu suport profesional să poți depăși unele situații de stres, într-adevăr, este foarte necesar un ajutor, un suport din partea specialiștilor. Nu toată vremea se pot, depinde. Cât e, dacă e un stres major, foarte greu trec prin situații de stres bărbații când reacțiile lor după divorț sau când
așa un fiasco total într-o afacere, într-o afacere mare, adică sau și-a pierdut serviciul. Uneori să discuți numai și să alergi cu sapa pe deal sau nu e suficient. Dar noi nu avem cultura asta că de a merge la un specialist care ne poate. Uneori e de ajuns numai o singură ședință, o discuție. Și deja omul iese în aripat și el cel puțin când în aceste discuții, cel puțin știe că ce are de făcut. Se poate măcar aduna că în momentele de stres, cantitatea de cortizol care este în sânge, ea afectează, să zicem, encefalul, creierul. Și atunci se încetinesc sau chiar uneori în unele situații sunt destul de lente procesele de gândire. Adică omul e confuz, e pierdut și el nu poate lua o decizie. Bine, mulțumesc. Mai are cineva un fel de încheiere, o constatare, ceva la asta temă? Da, vreau să... Am așteptat ultimele clipe, ultimele minute. Vreau să spun o pildă. Descrisă într-o emisiune americană despre o doamnă care a lucrat foarte multe prin morgă, spunând că majoritatea, practic, oamenilor care dumneiei îi face multe analize, organele, practic, sunt sănătoase, dar omul a decedat. Și ea spune că luând în vedere medicina care a învățat-o, a studiat-o, luând în vedere structura chimică a sângelui și luând în vedere reacția omului la stres, când este în confuz, crezând că pierde totul, că este o luptă zadarnică, creierul începe să formeze un lichid care atacă toate organele, inclusiv rinichii, plămânii, care în primul rând aduce la o moarte ceva mai rapidă. Deci, oameni buni, stresul se înfruntă doar cu lupta. Nu așteptați ca cineva să vină, să vă ia din mână, să vă ducă la alinare. Stresul numai se alină. Dacă v-ați stresat, încercați tot timpul să vă alinați. Alinându-vă, vă prelungiți viața. Chiar și medicina din Marea Britanie a dat dovadă că bătrânii care au având media de 70 de ani acolo, vârsta, când a pornit să cerceteze, să afle ceva în internet, deci cu calculatorul a început să aline. A crescut longevitatea. Deci, alinați-vă, dacă nu vă puteți singur, cel puțin unul pe altul, dar nu cu pilde, dar cu exerciții fizice, începând chiar și de la somn. O seară bună, mulțumim că am fost ascultat. Să spun și eu vreo două cuvinte. Să fac eu o analiză la ce și este stres, așa, pe scurt. Nu, eu nu sunt mare specialist, părerea mea o spun, vreți credeți-mi, vreți nu. Deci așa, dacă sunteți la o vârstă fragedă și vă stresați, eu cred că la o vârstă mai înaintată a să duceți o viață fără stres. Ar dacă sunteți la o vârstă mai înaintată și vă stresați acum în prezent, eu cred că ați avut o vârstă fragedă fără stres. Cam asta e concluzia mea la stresul la diferite vârste. Da, mulțumesc. Am și eu o constatare. Așa cum a spus domnul Oleg, trebuie să fim mulțumiți de lucrurile care le avem. Să nu trăim în viitor, ci să trăim în prezent. Și să nu ne îngrijorăm, ci să ne gândim că putem face multe. Să nu ne lăsăm ca un stres să ne doboare, ca să nu putem merge mai departe. Trebuie să ne ridicăm
să alungăm stresul, să fim cei mai fericiți și împliniți. Aș mai adăuga că uneori și trecutul ne macină și ne creează tensiuni interne. Regretele că n-am făcut așa, că n-am făcut altfel, că n-am spus ce. Păi oameni buni, trecutul nu mai poate fi reparat. Uitați-l, dacă n-aveți ce învăța, dacă nu vă face bine de el, uitați de acel trecut. Și trăiți-vă viața de azi. Eventual gândiți-vă cu speranță, cu optimism la viitor, dar nici nu să vă faceți iluzii prea multe sau planuri prea grandioase, că după aceea o să vă treziți că nu s-a realizat niciun sfert, nici a mie parte din ce ați visat. Da, mulțumesc. Vreau să spun că invitații au fost și au participat azi Oleg Bregă din București, Alex Muntean din Chișinău, Vadim Dogaru din Italia, Ion Guzun din Căușeni, Micanor din Bălți, Lori din Chișinău, Mihai din Iași și Mihai Aquarium. Mulțumesc, seară bună!